Bine ați venit la Stoicism cu Marlon. Astăzi vom citi citate din Zeno, fondatorul stoicismului. Avem două urechi și o singură gură, tocmai pentru a asculta mai mult decât vorbim. Omul cucerește lumea cucerindu-se pe sine. Țelul vieții este trăirea în acord cu natura. Starea de bine este atinsă în pași mici, dar cu siguranță nu este un lucru mic. Motivul pentru care avem două urechi și o singură gură este pentru a asculta de 2 ori mai mult decât vorbim. Toate lucrurile bune din lume sunt prietene între ele. O stare nasoală este o comoție a unei minți care respinge rațiunea și se împotrivește naturii. Extravaganța este propriul său distrugător. Fericirea înseamnă un demers bun al vieții. Prin tăcere ascult imperfecțiunile altor persoane și le ascund pe ale mele. Omul este deficitar cu timpul său mai mult decât cu orice altceva. Omul egoist este precum solul sec și nisipos al deșertului, care absoarbe toată ploaia și roa cu egoism, dar care nu produce ierburi sau plante care ar putea fi benefice și altora. Graiul este floarea frumuseții. Întărește-ți sensibilitățile în așa fel încât viața să te poată răni cât mai puțin posibil. Toate lucrurile fac parte dintr-un singur sistem numit natura.
Viața individuală este bună atunci când este trăită în armonie cu natura. Nimeni nu încredințează un secret unui bețiv, dar cu siguranță îl încredințează unui om bun. Prin urmare, omul bun nu va deveni bețiv. Iubirea este un zeu care asigură siguranța unui oraș. Mai bine te împiedici cu picioarele decât cu limba. Niciun rău din lume nu este onorabil, dar moartea este onorabilă. Prin urmare, moartea nu este un rău. Fericirea este prezentă în virtute, deoarece virtutea este starea mentală care se ocupă cu facerea întregii vieți mai armonioasă. Cel care practică rațiunea este net superior celui care nu o face. Nu există nimic mai superior decât Universul, deci prin urmare, Universul practică rațiunea. Mulțumesc frumos pentru participare. Nu uitați să vă abonați pentru a nu rata următoarele videoclipuri din Stoicism cu Marlon.